Fostul primar general al Capitalei, Sorin Oprescu, aflat în arest la domiciliu, le-a cerut magistraților de la Curtea de Apel București să-i ridice interdicția de a lua legătura cu prietena lui, pe motiv că nu are cine să aibă grijă de el. Oprescu s-a mai plâns că trebuie să ceară voie și dacă vrea să meargă să cumpere o pâine. Pe 11 decembrie, primarul suspendat al Capitalei, Sorin Oprescu, va afla dacă judecătorii de la Curtea de Apel îi vor permite să ia legătura cu prietena sa, Adriana Nica, martor în dosarul în care acesta este acuzat de luare de mită. Sorin Oprescu a fost trimis în judecată de către procurorii DNA pe 20 noiembrie, în stare de arest la domiciliu, fiind acuzat de luare de mită, spălare de bani, abuz în serviciu.